Băi, nu vorbi cu gura plină, m-a stropit. E papa bună. Fructe. Se vede că n-am mâncat la prânz. Fructe. Nu, să știi că am mâncat puțin. Cât i-am dat noi acolo. Nici l-am câr nu păcălit eu zice. cu mama. Ce? Faci piș-piș? Hai, Cristi. E caca acolo, gunoi. Nu trebuie să pui mâna. Da? Au făcut mizerie alții. Spăl semințe. Hai, Cristi. Nu vorbi cu gura plină. Papa bună. Hai, vină mai aproape. Papa bună. Ăla-i tati. Tu ai tatu, mă. Te filmează. Da? La mozolici. Lasă, nu-l pupa pe tati, hai. Hai, nu-l pupa pe tati, hai, știu că ești haios tu așa, ești glumeț de mic ești. Unde vii aici? De mic ești glumeț. Nu știu, la final. Acolo-i caca. Hai, îndărât repede, hai. Vino aici, uite, papa bună. Îți mai dau un băț. Mai iau un băț. Hai și ia de la mami fructele. Bățul tati. Aici, uite, dacă e umbră, ce bine. Cristi, vezi tati. Hai, du mai încoace că acum, uite ce... Hai, mănânci? Hai, vină încoace, Cristi. Ce gură mare. Hai, vino să termin, că mai ai puțin. Hai, du-te să termin de acolo. Mai ai puțin. Așa, bravo. Hai, mai ai puțin. Vino mai aproape de mami. Ce bun e. Nu acolo, acolo faci buba. Cazi și te lovești.